și mai am un premiu special. Ne-am dorit foarte mult ca anul acesta să încurajăm și persoanele care au o problemă de sănătate. Vă amintiți, anul trecut am avut printre noi o doamnă care făcea chimioterapie. A fost un exemplu pentru noi toate, o minune de om. Așa că vrem să încurajăm și persoanele cu dizabilități să intre în campania noastră. Nu ți este refuzat dreptul de a fi frumoasă, de a te simți bine în pielea ta, de a face un tratament facial. Am să-i dau o veste bună Monicăi Radu, o voi suna chiar acum. Ea are 44 de ani. De la 22 de ani, în urma unui accident rutier, a ajuns în scaunul cu rotile, dar e o femeie extraordinară. Are 3 copii de 17, 15 și 11 ani, pe care i-a adus pe lume fiind în scaunul cu rotile. Pare incredibil, o sarcină e mult mai grea, mai mult decât atât. A devenit scriitoare, volumul ei, Dantele interioare, este o bucurie pe care vă recomand. Este o femeie care face foarte multe lucruri, a învățat foarte mult și a depășit până și propriile visuri, le-a făcut să devină realitate. Haideți să o sunăm. Alo! Alo, Monica? Da? Bună, Monica! Andreea Marin te sună! Bună! Draga mea, vreau să-ți dau o veste. Avem un premiu special pentru tine. În campania Nu există, nu se poate. Vrem să vii în echipa noastră. Vrem să fii parte din ceea ce se va întâmpla. Ce să zic? Sună foarte fain, mai asta de început de vreme bună. Chiar îmi dă o stare de bine. Și numai ideea sunt o stare de bine. Și mulțumesc mult!